Seria Dincolo de ego, drumul către adevărata prezență. Episodul 4. Frica de a fi vulnerabil. Cum se apără ego-ul în iubire? Există o frică tăcută care trăiește în cei mai mulți dintre noi. Nu frica de eșec, nu frica de respingere, ci frica de a fi văzuți exact așa cum suntem, fără nicio mască. Frica de a fi vulnerabil. Pentru ego, vulnerabilitatea e un pericol, pentru că acolo nu mai e control, nu mai e imagine, nu mai e garanție. Ești doar tu, gol, sincer, cu inima întinsă în fața celuilalt. Și ce se întâmplă dacă nu e primită? Dacă e folosită împotriva ta? Dacă doare? Așa că ego-ul învață să se apere. Închide, ridică ziduri, răspunde cu sarcasm, râde, tace, atacă. Devine independent, puternic, neatins, dar în adâncuri doar tremură. Pentru că adevărul este că nu iubirea ne sperie cel mai mult, ci faptul că în iubire nu ne mai putem ascunde. Și ceea ce e real doare uneori, iar ceea ce e viu nu poate fi controlat. Vulnerabilitatea este limbajul sufletului, este locul unde ne dezbrăcăm de frică ca să fim întâmpinați cu adevăr. Este actul suprem de curaj într-o lume care ne-a învățat să fim închiși. Ieșirea din ego nu înseamnă să nu mai avem teamă, ci să recunoaștem că ne e frică și totuși să alegem să fim deschiși, să spunem, asta simt, aici doare, asta sunt acum. Iubirea reală începe unde se terne protecția, acolo unde nu mai jucăm niciun rol, acolo unde dacă suntem iubiți, e pentru ceea ce suntem cu adevărat. Ego-ul vrea să fie iubit pentru cum se arată. Sinele autentic vrea să fie iubit pentru cum este. Și când facem acel pas, dincolo de mască, dincolo de frică, începem să simțim ce înseamnă cu adevărat intimitate. Acolo începe vindecarea, nu când suntem perfecți, ci când ne dăm voie să fim întregi, chiar și cu rănile noastre.